Acolo a fost, surori și frați, stați puțin și nu mânați. Inima vă pregătiți și cuvântul ne-auziți. Cu mulți ani în urmă, în câmpul lângă turmă, trei păstori se deau, turma privegheau. Iar la miezul nopții, din mijlocul bolții, îngeri au venit și au văzuit că din cer de sus a venit Iisus. În serac lăcat sfântul copilaș, soare dreptății aspru dimineții. El, Mântuitorul, va salva poporul de păcat și moarte, de focul ce arde, de chin și urgie pentru o veșnicie. Ia mai faceți roată și strigați odată plin de bucurie. Doamne, slavă ție! Și-a crescut Iisus, rămânând supus, mielul blând, smerit, din cerul venit, ca sărat de aici și scuipări și bici, și cuvintea mare și priviri murdare, prins și judecat, s-a lăsat legat. S-a lăsat lovit pe lemn răstignit, cu cuie de chin, pline cu venin, pline cu ocare și o sândă amară. Și-a purtat așa vina mea și a ta, vina tuturor mele sfârșitori. Ia mai faceți roată și strigați odată, plin de pocăință și recunoștință pentru jertfa lui. Slavă Mielului! El ne-a biruit și ne-a mântuit, ne-a răscumpărat din greul păcat și a plecat în sus, Regele Iisus. În slavă, în lumină, cerul îi se închină. Îngeri, serafim, palmici, cherubim, toți se supun și într-un glas îi spun: vrednic este mielul răscumpărătorul să ia toată cinstea, slava și puterea și mărit să fie pentru o veșnicie. Și acum sus, păstorul Iisus ne așteaptă pe noi, ale sale oi, ne gătește loc să scăpăm de foc, focul ce va arde lumea de păcate. Deci să ne sfințim, să ne curățim de tot ce e spurcat și e necurat, să lăsăm păcatul care umple iadul, să lăsăm mândria, ura, lăcomia, să lăsăm minciuna pentru totdeauna și cu duh smerit să mergem grăbit calea de credință și de pocăință, să ajungem sus unde e Iisus. Ia mai faceți roată și trecați odată cu gândul senin și cu pieptul plin. Doamne, ajută-ne! Amin! Acou, acou, surori și frați, stați puțin și îngenunchiați, lângă cruce v-a plecat și pe Domnul rugați. Anul nou care să vină să vă aducă bucuria, bucuria cea de sus să vă îndrepte la Iisus. Hai sus privirea voastră, noi vă spunem la fereastră, să veniți la El vă iartă, și de ură și de ceartă. Harul Său mare bogat și pe mine m-a iertat. Ia mai îndemnați, măi, și strigați din urgălei. Anul nou acum sosește și cel vechi se prăpădește. Anul nou aduce vestea că sfârșitul aproape este. Și noi trebuie să știm astăzi să ne pocăim, să nu mai amânăm în păcat mereu să stăm, să lăsăm minciuna, ura, că așa spune Scriptura. Vor merele vicdenie între noi să nu mai fie. Ceapa și mânia și tot rău ce am făcut de mulți ani care au trecut. Și acum, frat, noi vă urăm un an nou cu bucurie, dragoste și fericire. Și la anul când venim toți cu Domnul vă găsim. Ia mai îndemnați, băi! Hei! Hei! Vă mulțumim mult!